Bună! Ce faceți? Cum sunteți? Sper că bine. Îmi cer scuze că nu am postat mai rapid acest clip. Recunosc că aș vrea să filmez mai des, dar din vari motive nu reușesc. Am doi copii mici, am serviciu, tot felul de alte probleme care se ivesc și fac tot posibilul să mă țin de un program, nu întotdeauna îmi iese. De exemplu, astăzi e o vreme foarte frumoasă, răcoroasă dimineața, pentru că, wow, și căldura este o mare problemă acum, dar nu mai este chiar așa de răcoroasă, motiv pentru care îmi cer scuze pentru cum arată părul meu. El se ondulează de la umiditate, căldură și degeaba am încercat eu să arăt prezentabilă, am stat, l-am întins, în loc să profit mai mult de timpul pe care îl am acum să filmez. Soțul meu a luat copiii la plimbare 2 ore, mi-a promis el, și deja a trecut cam mult timp, așa că haide să intru în subiectul de astăzi. Mi-am propus să vă arăt câteva parfumuri, le-am aici pe pat, pe care le folosesc eu vara. Le folosesc, încerc să le folosesc. Pentru mine vara este un anotimp ciudat. De ce? Îmi doresc foarte mult să vină, bine, nu cu peste 30 de grade, dar să zic, să fie cald, soare afară și să folosesc și eu parfumurile mele mai de vară. Și după aceea vara, tot am tendința să mă dau ori dimineața de vreme, ori seara, când e o leacă mai răcoare, cu parfumuri orientale, mi-este dor de ele și nu le folosesc pe cele de vară chiar atât cât aș dori. Iar când este foarte cald, recunosc că un duș și cam atât, uneori orice fel de parfum, chiar și cel cu citrice, nu știu, nu îl suport. Așa că ele nu sunt chiar cele mai iubite parfumuri din colecția mea, dar da, acestea am făcut o selecție cu cele pe care îmi propun să le folosesc. Voi face o mică introducere, pentru că erau câteva persoane curioase de ce n-am mai filmat atâta timp și am zis hai să povestim puțin. Poate voi pune undeva pe ecran, sper să reușesc, minutul de la care încep să vorbesc propriu-zis de parfumuri, ca să nu vă plictisesc pe voi cei care ați venit aici să auziți doar despre parfumuri. Deci am făcut o pauză, cred că aproape un an. Inițial nu am dorit să fac această pauză, am zis că e doar pentru puțin timp, dar parcă e din ce în ce mai greu să te reapuci. Nu știu, cei care au încercat experiența asta unui canal pe YouTube, mă înțeleg, zic eu. Nu este ușor să filmezi, nu este ușor să te expui, nu este ușor să te pregătești pentru asta. Eu nu fac texte, încerc să fiu, e ca un vlog, da, deci încerc să fiu mai spontană în ceea ce spun, dar oricum este nevoie de o pregătire. Să te gândești la subiectul pe care vrei să-l abordezi, să-ți pregătești parfumurile, să te aranjezi cât de cât. După cum spuneam, nu s-a dorit o pauză, nu am dorit să fie o pauză așa de lungă. Cum a început? Oricum eram destul de obosită. Eu începusem proiectul când încă eram în concediu de creștere copil, după aceea am început serviciul, trebuia să jonglez și cu serviciu și acasă, copii bolnavi, în perioada primăverii cu tot felul de complicații. Și totuși am dorit să mă ocup și acest canal, să fie hobby-ul meu, nu? Partea aia mică pe care mi-o rezerv mie, parfumurile și acest canal. Și după aceea, în vara anului trecut, de când am cam scăpat de groaza de viroze, de nebunii, au răcit copiii mei, o tuse care tot nu le trecea. M-am simțit și eu rău. Dar cum? Deci întâi am zis că este o viroză luată de la ei și mă dureau foarte tare sinusurile și puntea nazală, zona asta de aici, da? Și am așteptat deja o săptămână, ok, mai un remediu naturist, mai în spray cu apă de mare și am văzut că nu trece. Ba chiar se intensifică durerea, am ajuns până la urmă la orele. Și după multe investigații exudate, a ieșit că nu aș avea nimic decât că mi s-au îngroșat, cum se numesc, conurile nazale de aici, că sunt mai multe zone conuri nazale, cele de aici. Bine, întreb explicații, păi poate fi de pe fond de alergii, ups, aveți sau expunere la substanțe chimice.
Deci, eu aici n-am să fac o plătărie cum să renunțăm la parfumuri și să fim 100% naturale, să nu ne dăm cu nimic decât cu apă de ploaie, eventual, și, nu știu, și așa vom duce o viață perfectă. Nu, aceasta este intenția mea și nici nu cred în asta. Dar eu cam abuzam. Acum, hai să fim sincere să fiu eu cu mine. Am cam abuzat de parfumuri, da? Din dorința de a încerca cât mai multe, din curiozitate, deci îmi luam tot felul de decanturi, mergeam în parfumerii și încercam câte 10 odată, nu pe piele, slavă Domnului, dar pe blotterele respective. Chiar odată m-a întrebat o învățătoare, cred că eram în Sephora, și m-a întrebat mai puteți să simțiți ceva? Și am zis că da, eu am antrenamente, spun eu. Antrenamentul ăsta, oricât de amuzant era și îmi dădea o stare de bine, se pare că nu mi-a făcut foarte bine. Da, totul să pulverizez atâtea substanțe diferite, era și foarte, foarte cald afară în perioada aia. Și ceva, deci am exagerat eu. Acolo a fost, cred că, o exagerare de-a mea. Nedovedită, pentru că, practic, doctorul respectiv nu a ajuns la o concluzie, domnule, da, din cauza asta. Mi-a spus, ok, dați cu spray cu apă de mare, încercați să nu vă expuneți la prea mult în perioada următoare, un tratament. Ei, a continuat câteva luni durerea respectivă. Deci nu mi-a revenit câteva luni. Dar nu asta a fost principalul motiv pentru care nu am filmat. Dar ca să, tot așa, să încerc să fiu sinceră și cu persoanele care mă urmăreau și cu mine, a fost o perioadă în care nu prea am folosit parfumuri. Am folosit, dar cu măsură, da? Să zic, mă dădeam luni cu parfum, că era dor de un parfum, după aia o zi, două încercam să nu-l folosesc, să nu mai folosesc parfumuri, nu mai dădeam cu unul dimineață, unul seara. Adică am limitat expunerea, am încercat să fiu mai cu minte. După aceea, copilul meu a început cel mare școală, băiatul meu, a fost alte provocări și tot așa a devenit din ce în ce mai greu să filmez. Iar pe partea aceasta mi-am revenit la un moment dat când m-am mutat în casa nouă. De aici încep să mă gândesc serios dacă a fost doar expunerea la parfumurile respective sau era ceva și în apartamentul nostru care mi-a creat, poate a fost ceva și pe fond alergic. Hai să spunem, deci nu doar parfumul a fost de vină, dar în casă nouă, acum suntem într-o zonă foarte puțin poluată a orașului, cu multă vegetație în jur, cam sălbatic zona, chiar aș spune. Asta este minusul, dar plusul este aerul curat, spații deschise, ieșit afară mult mai mult în timpul zilei și da, mi-am revenit, eu zic, aproape complet. Dar am suferit câteva luni și am învățat să fiu o leacă mai echilibrată în a folosi parfumuri. Deci asta a fost unul dintre motive. Nedându-mă așa de des cu parfum, încercând să le evit, mi s-a părut puțin o leacă de ipocrizie din partea mea să mă apuc să vă povestesc ce frumoase sunt parfumurile și care mă dau, eu nedându-mă cu ele. După aceea, deci copilul meu cel mare a început școala, alte provocări, eu cu serviciu, după aia a început perioada de toamnă-iarnă, răceli, noi am făcut mutarea după aproape 3 ani în care s-a construit această casă, nu s-a construit singură, soțul meu a coordonat proiectul și sunt tare recunoscătoare, dar a fost o perioadă dificilă. Cei care s-au înhămat la așa ceva se regăsesc, cred. Și cu tot procesul de mutare, cu parfumurile care au stat ambalate frumos în cutie o perioadă până am apucat să le pun pe rafturi, la întuneric, cum visam eu, a durat mai mult decât credeam și, sincer, aproape că după așa o pauză nu-ți mai vine să te apuci să faci aceste videouri despre parfumuri. Îi mulțumesc soțului meu. El m-a încurajat, mi-a spus, totuși, de ce nu reîncepi? Cred că ai nevoie pentru tine. Pentru că pentru mine este un exercițiu de, nu știu cum să zic, relaxare, în primul rând este ceva care fac pentru mine. Și aici mamele, și nu numai mamele, și tații se vor regăsi, mulți dintre ei, pentru că ne dorim să avem un mic colțișor din viața noastră care să fie doar al nostru.
Pentru mine parfumurile sunt acest colțișor, deși copiii mei deja au început, mama vreau să miros și eu ăla și dă-mă cu ăla și trebuie să-i conving că mai răruț. Nu vreau să le atrag prea mult atenția că sunt încă mici. Băiatul cel mare are 7 ani, iar cel mic 3 ani. Deci mai au timp să se tot dea cu parfum. Și acum să vorbim despre parfumurile pe care vreau eu, intenționez, îmi doresc să le port în această vară. Multe planuri, poate că am să fac și un fel de recapitulare la finalul verii, să vedem ce am purtat pe bune în această vară. Nu le am pe toate aici, pentru că cred că mai am unele care sunt discontinuate, ori am și pe aici, da. Cred că am una, două și aici care sunt discontinuate. Oricum, n-am vrut să le pun chiar prea mult pe alea, pentru că suntem mulți dintre noi pasionați, colecționăm din cele care sunt discontinuate, ele au niște prețuri uneori exorbitante pe eBay, pe grupuri de parfumuri și nu vreau acum să stârnesc anumite dorințe greu de realizat din punct de vedere financiar. Mă voi limita la câteva parfumuri. Și voi începe, de fapt, nu cu parfumuri, cu ceva care plănuiesc. Acesta este motanul meu care scrață la ușă, mă fi autonomie. Cu toate întreruperile, deși copiii sunt la plimbare teoretic, s-ar putea să fie nevoită să împart în două acest video. Îmi cer scuze, că s-ar putea să fie foarte lung. Da. Eu am 2 motani de 18 ani. Acesta este grasul, celălalt mai cu minte pe jos și grasul a avut nevoie de niște îngrijiri medicale. Are aici, se vede blănița, că i-a pus branulă, el are problemuțe, are 18 ani și are insuficiență renală, da, mă rog, hipertensiune, am descoperit acum, este pacient geriatric, făcut control cardio, am fost săptămâna aceasta care s-a încheiat cu el la doctor, cu diverse investigații și chiar aș face recomandare pentru iubitorii de animale din Iași. Nu este reclamă, dar și am auzit de la cineva, tot îl duceam în privat și până la urmă am fost la Spitalul Veterinar din Iași, unde sunt doctorii specializați, da? Deci am mers la nefrologie, cardiologie, neurologie, a fost nevoie și da, aș recomanda, mai ales dacă aveți o pisicuță cu niște probleme mai greu de tratat și identificat în privat, este o soluție, persoane dedicate s-au purtat foarte frumos, au făcut analize care altfel nu ar fi fost disponibile în cabinetele pe care le cunoșteam eu înainte, cel puțin. Închid această paranteză, că am multe paranteze astăzi. El va fi aici, companionul meu. Deci, spuneam că nu voi vorbi prima dată despre parfumuri, ce voi arăta? 2 geluri de duș. Tot parfumate, da, aromate. Unul este, ambele sunt de la Rituals, care au început să-mi placă destul de mult produsele lor. Cred că mulți dintre voi le-ați descoperit de ceva timp, eu mai recent, să spun. Unul este The Ritual of Ayurveda și celălalt este Ritual of Sakura. Acesta este mai popular, după părerea mea, pentru că știu câteva prietene care îl folosesc. Vorbim despre cireș și, flori de cireș cu rice milk, deci orez, lapte de orez. Foarte liniștitor, foarte calm acest parfum, dar cel care pe mine mă fascinează și mi-aș dori un parfum care să miroase așa, dar am găsit o alternativă și o voi folosi, este Ayurveda, ăsta roșu, care are sweet almond oil și Indian rose, deci are trandafir cu ulei de migdale și dulcit, sweet. Miroase superb. Mi-aș dori un parfum care să miroase așa. Dacă vă știți unul asemănător, vă rog scrieți-mi în comentarii, pentru că chiar aș vrea să îl încerc. Îmi caut un astfel de parfum. Miroase super. Mi-am luat și crema de corp ca să persiste mai mult mirosul. Și cred că am să-mi iau, cum se cheamă la spray-ul de corp, că n-au parfum propriu-zis în gamă. Tare bine ar fi fost. Am văzut că au scos niște parfumuri Rituals, dar nu la acestea, nu chiar pe gamă, dar au un spray de corp și spray parfumat și cred că,
Da, cred că mi-l voi lua. Știu că ăla nu rezistă prea mult în general, dar mă gândesc dacă mi-au și Sakura. Oricum, este, cred că mirosul care mă fascinează în ultima perioadă, pe care tot îl caut și miros parfumuri cu trandafir, migdale și chiar mă gândeam să fac niște combinații, un fel de hypnotic poison și, nu știu, musc noir rose sau ceva care să văd dacă e... Chiar am să încerc să văd. Faine, o leagă cam scumpe, aceste geluri de duș, dar țin destul de mult timp. Nu fac reclamă, eu mi l-am cumpărat din banii mei. Da, tot ce este aici am cumpărat din banii mei sau am primit cadou, nu știu, soțul meu. Deci nu uitați să-mi spuneți în comments dacă aveți un parfum care să miroase asemănător cu Rituals of Ayurveda. Acum, câteva parfumuri de vară pe care le port sau îmi doresc să le port. Am unul discontinuat, dar nu mă pot abține pentru că în ultima perioadă am început să mă tot dau cu el. L-am de foarte mulți ani în colecție și este Eau de l'Orangerie de la Lancôme. Deci nu Eau de Lancôme clasic, Eau de l'Orangerie. Din câte știu, este discontinuat. Pentru mine este un ceai de iasomie. Eu miros mai mult iasomia în acest parfum decât florile de portocal și ele sunt acolo, bineînțeles, starul acestui parfum, dar pentru mine miroase ca un ceai, nu știu, un ceai verde cu aromă de iasomie, îndulcit cu ceva, nu chiar miere, parcă nici zahăr, nu știu, ceva mai natural, ca o dulceață a unor fructe. Foarte frumos, foarte plăcut, păcat că l-au discontinuat. Eu am avut o sticlă uriașă la un moment dat, cred că 125 de mililitri, mai am din ea. Da, probabil că îl voi căuta pe grupuri, pentru că pe acesta pot să-l port vara cu ușurință, îmi place, e super fain pe piele. După aceea avem Miss Dior Absolutely Blooming, fructe de pădure, puțin dulce, dar nu excesiv de dulce, un trandafir, alte floricele roz pe acolo, așa simt eu. Fructele de pădure domină și dar eu nu sunt o mare iubitoare de fructe de pădure, cred că am mai spus asta în alte clipuri, dar aici îmi plac și mi se pare și rafinat, cu un Dior, mă obsedează părul. Mă obsedează că este ca... Nu zic ce, dar asta este, filmăm, mergem mai departe. Ignorați. Nu sunt o mare fan a fructelor de pădure, dar aici îmi plac. Este o interpretare rafinată a lor și nici nu miros, uneori miros urât pe pielea mea, dar și nu cred că sunt singura, dar aici este o combinație reușită. Cum Dior poate să facă. Acest Miss Dior este o variantă, o versiune reușită a lui Miss Dior și sper să nu-l discontinue sau să-l reformuleze și pe acesta Absolutely Blooming. Chiar ați mirosit Miss Dior Le Parfum, varianta nouă, deci nu Eau du Parfum, ci Le Parfum. Ce părere aveți? Mie mi se pare o combinație între, cum se cheamă, Attrape Rêve de la Louis Vuitton, care este super fain, îmi place foarte mult, dar fără nota aceea de cacao, care era faină, și Coco Mademoiselle. Și aproape am fost tentată să-l cumpăr de pe un grup din parfumerie, ceva însă să mă abțin. Probabil că mi-am dat seama că am deja Coco Mademoiselle, am un decant din Attrape Rêve și că nu este cazul să mai dau banii pe încă un parfum. Încerc să fiu mai cu minte. Cred că s-a pus o leacă și ce am cumpărat în ultima perioadă. Sper să-mi iasă cât mai mult timp de acum încolo. Acum un altul care sper că nu este discontinuat sau este, să-mi spuneți voi, este Estée Lauder Bronze Goddess Eau Fresh Skin Scent. Variantă plăcută, de vară, nu sunt chiar îndrăgostită de el, dar am în plan să-l port în concediu, la mare, în Grecia și mă duce cu gândul la piscină, la un lapte de cocos, la care îl bei direct din cocos cu paiul, are ceva revigorant în el, fără să fie, deci nu este citric și asta îmi place. Eu nu sunt mare fan a citricilor și tot îmi caut acel parfum de vară care să fie răcoros, plăcut, dar să nu aibă prea multe citrice.
Și acesta chiar, bine, nu știu sigur, nu știu pe de rost notele, poate că are ceva acolo, dar starul pentru mine pe pielea mea este această notă de lapte de cocos. Cocos. Niște flori. Plăcut. Nu are o performanță fantastică, nici nu te aștepți, se și numește Skin Scent, dar este de vară. Un alt parfum de vară care îmi place este un floral cu, vorbim despre Very Irresistible de la Givenchy, Eau de Toilette, un floral trandafir, are verbină, dacă nu mă înșel. Se pare că îmi place senzația aia de ceai care mi-o dau unele parfumuri, că și acesta mă duce cu gândul la un ceai. Am avut un ceai preferat cu verbină la un moment dat și îmi dă exact starea aia când beam ceaiul și venea aroma aia de verbină. Este foarte relaxant. Da, îl consider. Ia să dăm lejoleacă în aer. Da, deci un trandafir dulce acrișor cu verbină, răcoros, poate și ușor citric în deschidere, dar nu mă deranjează, nu sunt citricele aici în prim plan. Plăcut și eu pot să-l port pe acesta mai mult vara și pe Eau de Parfum, Very Irresistible Eau de Parfum, toamna, iarna. Acela are o notă de anason, dacă nu mă înșel eu, da, și mai multă vanilie și îl face mai rotund, mai plăcut în lunile mai friguroase. Iar acesta revigorant, dacă îl port pe frig, mi se pare ușor strident, dacă îl port pe căldură, mi se pare revigorant. După aceea, o iubire, da, pot să spun, un parfum care mă calmează, îmi dă o stare de bine și, din fericire, înțeleg că nu este discontinuat, pentru că așa am crezut acum un an, doi și acum tot îl văd pe site-uri. Este vorba de Mon Guerlain Eau de Toilette, deci nu varianta Eau de Parfum. Foarte plăcut, deci are lavandă, ceva ușor citric, vanilie. Oricum, nu-mi displace Mon Guerlain, varianta Eau de Parfum, și chiar cred că sunt tentată să-mi iau o parțială mică și din acela, dar acesta este foarte plăcut vara. Îmi place lavanda, îmi place cum este în acest parfum, cum se simte pe pielea mea. Știu persoane care nu prea suportă varianta Eau de Toilette, deci ar fi de încercat înainte să-l luați, pentru că se pare că taberele sunt împărțite. Sunt persoane care preferă clar Eau de Parfum și persoane care îl preferă pe acesta. Eu recunosc, îl prefer pe acesta momentan, dar am început să fiu tentată să-mi iau un Mon Guerlain. Da. Pentru care, nu știu, ceva, mulți zic că este foarte feminin, are un efect calmant, lavanda, nu? Și care îți dă o stare de confort și de relaxare și de bine. Și am mai descoperit unul care îmi cam place, dar totuși mă voi mai abține o perioadă din a lua. Este vorba de la Burberry, așa, Goddess. Chiar îmi place parfumul ăla. Eu nu sunt o mare fan în vanilie, dar în combinația respectivă și acela are lavandă și are ceva aromat, ceva, mi se pare că are o leacă de ghimbir în el. E plăcut, e la fel cozy, cum spun unii, îți dă o stare de confort, de siguranță, de căldură, da, mi-a creat o stare bună, așa cum creează și Mon Guerlain Eau de Toilette. Probabil că voi fi nevoită să fac o pauză și să continuăm data viitoare, pentru că deja clipul acesta a devenit foarte lung și nu vreau să vă plictisesc prea mult.